România în direct cu Cătălin Striblea la Europa FM. Bun găsit, bine ați venit la cea mai importantă dezbatere din România. Astăzi vă aduc o dilemă în față, pentru că vorbim de hotărâri greu de luat, de cele mai grele hotărâri pe care le avem în față uneori, cele privind copiii noștri. Știm că vom face totul, dar dacă vom face chiar totul, atunci s-ar putea ca viața lor să se aștepte, sau în viața lor să se aștepte mereu la acest tip de comportament. Ați remarcat că în zilele noastre, sau că generațiile moderne au o mai mare grijă de copii? Nu ne mai trimitem copiii singuri la școală, nu îi mai lăsăm în fața blocului de capul lor, le-am făcut reguli, programe, supraveghere și, în general, o grămadă de chestiuni pe care noi nu le-am avut, adică noi eram, parcă nu ne ajutau așa părinții. Dar, în fine, în România, mai mult, care e o societate super concurențială, super individualistă, se întâmplă lucruri și mai și. Cum suntem concentrați să ne fie bine doar de unii singuri, atunci multă lume face totul pentru copii. Adică le asigură locuri de muncă, le pune o pilă, le face un colțișor bun, să le fie bine drag în viață, indiferent dacă merită sau nu. Pentru că dacă este bine copilului, atunci nu ne mai pasă dacă acești copii dau și randament sau dacă sunt buni cetățeni. Aceasta este pila, nepotismul, misecuvenismul, relația politică. Și multă lume chiar zice asta. Hai, domnule, că toată lumea face la fel. Păi tu n-ai face la fel pentru copilul tău? Doar că asta rupe țesătura societății și te duce la următorul pas. Cel de la care plecăm astăzi. Pas care se numește încălcarea legii. Șeful corpului de control din MAPN, generalul Duican, și-a vaccinat fiul într-un centru special cu circuit închis. Țineți minte că vorbim săptămânile trecute. Fiul generalului a fost vaccinat peste rând chiar mai repede decât etapa esențialilor. Ministerul a aflat acest lucru, dar l-a ținut ascuns până când presa s-a prins. Presa, pe baza unor mărturii, a văzut ceva, s-a mișcat și a zis lucrurilor pe nume, da? Generalul Duican, între timp, însă fusese destituit din funcție, trecut în rezervă, adică oamenii de la MAPN au făcut ce trebuiau să facă atunci când s-a încălcat legea. Cum au fost faptele? Omul și-a luat copilul de mână, un tânăr adult, da, l-a dus la un centru de vaccinare închis, oamenii de acolo s-au mirat, nu s-au opus, că, na, era un general în fața lor, a fost însă prins și dat afară, adică autoritățile au venit și au zis, domnule general, ne pare rău, la revedere. Azi nu știm, evident, dacă acel tânăr era suferind de a fost nevoie să o ia înaintea altor, adică nu știm ce a declanșat gestul acesta. Dar contraargument ar fi că sunt și alți tineri suferinți pentru care părinților probabil s-au luptat, așadar abuzul rămâne. Oare câtă lume a făcut însă la fel? Stau să mă întreb astăzi. Dacă mă întrebați pe mine, aici e o problemă majoră. Când ajungi la încălcarea legii ca să-i dai un drept copilului tău. Și mai duce la un lucru pe care noi în România nu prea îl discutăm. Știți că acum e un termen foarte la modă prin lume, îi zice snowflakes, adică fulgi de zăpadă. Și îi se referă la o generație de copii care crede că îi se cuvine totul, că lucrurile merg în favoarea lor, că vinovățiile sunt exterioare, adică alții le-au făcut rău în viață și că au voie să facă orice. Un fel de alintați sociale, așa le zice lumea. În România e și mai grav pentru că alături de aceste caracteristici se adaugă abuzul ăsta față de lege, nepotismul, pila pe care noi, în mod natural, suntem, cum să spun, împinși așa de la spate, să o punem, nici măcar nu mai gândim la lucrurile astea. Noi avem chestia asta, domnule, hai să-i fie bine copilului. Totuși, până unde mergem, stimați cetățeni? Aceasta e, de fapt, dezbaterea la care vă provoc astăzi plecând de la acest caz. Vă invit să vorbim despre modul în care ne creștem și le dăm drepturi și beneficii copiilor noștri și puteți spune cu toată sinceritatea cum ați proceda voi. Poate sunt reguli pe care le-ați încălcat, mă gândesc. Poate ați fi făcut la fel sau poate n-ați fi făcut la fel ca domnul general. Așadar, 0372069599. Îl repet pentru cei care vor să sune prima oară.
0372069599. Până unde ai merge ca să-ți ajuți copilul? Ai încălca legea ca să-l știi în siguranță înaintea altora aflați în aceeași situație? Și până la urmă, ce efecte are asta asupra societății în care trăim? Dacă ați fi avut puterea asta pe care a avut-o domnul general, ați fi procedat la fel? Dar cu sinceritate, răspundeți-mi la aceste întrebări. Sigur că, na, fac și eu un îndemn, știu că sunteți sinceri întotdeauna, dar e mai greu când îți deschizi sufletul și e vorba de copilul tău, bănuiesc că e mai greu. Da, să începem atunci, România în direct. Suntem și pe Facebook, nu uitați acest lucru, în fiecare zi ne puteți vedea și acolo și eu mi-arunc un ochi la mesajele din zona respectivă. Gabriel, bine ai venit la România în direct. Bine v-am găsit. Bună ziua dumneavoastră și ascultătorilor dumneavoastră. Să răspund la întrebarea pe care mi-a spus-o? Cu siguranță nu. Cu siguranță nu. N-aș încălca legea. Uh-huh. Dacă aș avea puterea domnului suscitat. Dacă mi-am ajutat sau nu mi-am ajutat copiii cât am putut, cu siguranță da, dar în limitele bunului simț. În sensul că dacă vreți să vă spun o povestioară micuță și foarte, foarte scurtă, vă rog. Începând cu liceul și până acum când sunt angajați amândoi, am avut foarte multe posibilități să îi ajut. Nu i-am ajutat, pentru că acești copii mi-au interzis cu desăvârșire să mă bag în viața lor. De unde pleacă această chestie? De la educația pe care probabil le-am dat-o inconștient la un moment dat. Sau conștient. Mm-hmm. Păi... Ce vă pot spune? Vă pot spune că acești tineri din ziua de azi care au impresia că li se cuvine totul, că ei sunt frumoși, sunt deștepți. E adevărat, unii sunt. Dar nu pleacă decât de la educația pe care au primit-o acasă. De la, cum să le spun, multele facilități pe care le primesc de la părinți, care fac acest lucru inconștient. Hai să te testez. Bun. Iar în absența, spui că ar fi refuzat copiii tăi, că dacă i-ai crescut așa toată viața să fie pe picioarele lor, sigur că da. Dar să zicem că la, Doamne ferește, la un necaz și așa mai departe, ai fi avut posibilitatea să le dai tratamentul ăsta înaintea altora. Să le dai posibilitatea de a fi siguri și liniștiți, și tu și ei. Cum ai fi făcut? Cu siguranță că întrebarea este extraordinar de grea, părinte fiind. Ce greu e. Păi? Ce greu e să pui întrebarea asta și să și obții un răspuns foarte sincer. Dacă aș putea, cred că în situația în care, Doamne ferește, ar avea nevoie de ajutor, aș face tot ce mi-aș sta în putință să-i ajut. Ama, nu știu dacă m-aș înscrie sau dacă aș face ce a făcut domnul dinaintea noastră, dar nu știu. Da. Nu, sincer, nu știu ce aș face în situația asta. Noi acum nu avem o explicație. Eu am zis așa, domnule, pentru ipoteza discuției noastre, ofer acest argument, că, Doamne ferește, era vorba de ceva acolo legat de sănătate și atunci zici, ca părinte, nu mă interesează. Dărâm toate gardurile din fața mea, asta e, îmi pierd și funcția și demnitatea, dar e în viață. O să spun o prostie acum, dar nu vine altfel. Sper că e vorba doar de un abuz, adică clasicul abuz românesc în care cineva a intrat cu trenul și a zis, domnule, știi ce, uite, asta e, da. Știi? Dar pentru discuție am pus acest lucru în față pentru că noi părinții trebuie din când în când să luăm hotărâri care sunt foarte, foarte grele. Uite. Așa este. Ce efecte are? Cu siguranță are? O hotărâre foarte grea. Cred că dacă aș fi pus în situația... Exact cum ai spus mai devreme, aș dărâma toate gardurile și aș face ce cred eu că ar fi bine pentru copil, indiferent de părerea lui la un moment dat. Da, e greu. Foarte greu. De aici e dezbaterea de astăzi. Vă aștept și mulțumesc tare mult, Gabriel. Spor la treabă. 0372069599. Dom'le, vreau să vă aduc aminte și de cazul în care câțiva cetățeni, știți că ați auzit aici la Europa FM în reportajul lui Victor Marin, avem următoarea situație în care, tot ilegală,
copii care dădeau olimpiada școlară la matematică erau ajutați de părinții lor care le suflau din spatele calculatoarelor, adică le dădeau posibilitatea de a lua note mai mari pe nedrept. Știți că profesorul Gologan a vorbit aici la Europa FM despre asta și zice, domnule, cum e posibil să facem chestiunea asta? Păi e posibil pentru că ei luau note mai mari, asta e calificat la olimpiade și mai importante și erau cu ușurință acceptați în, cum să zic, în universitățile din străinătate, dacă aveau notă mai mare. Și chiar de era olimpiadă, părinții au zis, băi, ia să sar eu pârleazul ăsta să-mi ajut copilul. Așa ceva ați face? Adică, până la urmă, ia că erau, măcar, erau mai mulți. 0372069599, astăzi dileme. Mihai, salutare, bine ai venit la România în direct. Bună ziua și ție și ascultătorilor noștri. Subiectul este delicat, dar nu cred că e atât de neclar. Pentru că acest gen de situație te duce cu gândul la perspective diferite în funcție de unde îl privești. La fel ca și antevorbitorul meu, ca principiu, când ai o normă, o regulă, ea trebuie respectată. În momentul în care se pune problema ce ai face într-o situație de viață și de moarte pentru copilul tău, nu cred că este părinte pe lumea asta care să nu facă totul pentru copilul tău. Disting de faptul că personajul în discuție este general, disting de faptul că are un copil, practic având de-a face cu un părinte care și-a vaccinat copilul în afara unei norme. Cam asta este situația pe care o dezbatem. Problema în care se pune este această normă. Este ea validă sau nu? Este ea corectă sau nu? Dacă s-a ajuns într-o astfel de situație, înseamnă că criteriul acelei priorități, da, care e stabilit în actul normativ, intră în contradicție cu nevoia unui părinte de a-și simți copilul sigur. Și atunci cred că problema nu se pune de a judeca dacă comportamentul ăsta este potrivit sau nu. Și nu zic corect sau incorrect. Incorrect este raportat la normă. Dar este potrivit sau nu. Și atunci concluzia la care eu mă duc este că această normă, în felul în care ea a fost dată, a generat această situație. Plus că dacă ne gândim și din perspectivă legală, statul, abordând o astfel de normă, inevitabil a generat o discriminare, făcând acele categorii către cetățeni români cu drept la protecția sănătății egal conform Constituției, dar instituind anumite categorii. Și cred că sursa vine tocmai de aici. Iar această situație este, din perspectiva mea, un conflict între o normă, potrivită sau nu, și abordarea pe care un părinte o are față de copilul lui. Foarte interesant. Nu m-am gândit niciodată așa. Mulțumesc că mi-ai oferit perspectiva asta. Dar știi cum e? Statul nu avea multe elemente la îndemână și, sigur, i-a spus, domnule, abțineți-vă. Știu că vă este greu pentru copiii voștri și ați vrea vaccinați sau ați vrea să aibă funcții, locuri bune, dar trebuie să intrați cu rândul pentru că sunt alții mai importanți. Nu... Acum, da, acest criteriu al importanței, din punctul meu de vedere, este unul foarte subiectiv. Da. Sunt curios ce o să se întâmple în următoarele 6-12 luni, pentru că astfel de situații au mai fost. Oameni care s-au vaccinat nefiind în acea categorie. E foarte posibil ca actul normativ, care din câte știu eu e o ordonanță de guvern sau o hotărâre de guvern. Hotărâre, da. E o hotărâre, e un act administrativ. Iar aceste acte administrative pot fi atacate, nu e o lege. Iar criteriul este cel al egalității. Adică dreptul constituțional spune că toți cetățenii sunt egali în fața legii. Ori norma edictată aici stabilește o neegalitate. Din punctul meu de vedere este neconstituțională. Și cred că această situație nefericită, profund nefericită, are ca sursă felul în care această normă a fost dată. Nu știu dacă putea fi dată mai bine sau nu. Situația este disperată. Vaccinurile sunt limitate. Dar ca părinte, eu nu cred, sincer, nu cred că un părinte care are o astfel de posibilitate nu se gândește în primul rând la copilul lui. Nu cred.
ce discuție ai deschis. Deci, încă o dată, pot să repet ca să ne audă toată lumea că acum o să vină dezbaterea după tine. Deci tu spui așa, că un părinte care are această posibilitate va face la fel. Poate nu toți, dar marea majoritate. În suflet, poate public nu o vor recunoaște și vor spune, nu, e important să respectăm legea. Dar când tu cu tine știi că ai această posibilitate pentru copilul tău, tu în intimitatea ta, și există 99% șanse să nu te prindă nimeni niciodată, o faci sau nu? Cred că sunt foarte puțini care nu o vor face. Mihai, ai deschis liniile telefonice aici. E 0372069599. Da. Mulțumesc tare mult! Oameni buni, Mihai v-a lăsat o întrebare. Da, v-a lăsat dilema pe masă și a spus așa, domnule, sunt puțini părinți care n-ar fi făcut la fel sau care în intimitatea lor și-ar pune problema asta. Toată lumea ar face la fel în intimitate, sigur că unii s-ar opri în fața barierei legale, dar în străfundul sufletelor noastre ne spune, prieteni, asta e. Ludovic. Alo. Salutare. Cum ai fi? Salut, Cătălin. Da, antevorbitorul a lăsat o întrebare foarte pertinentă. Numai că statul, în anumite condiții de criză, cum este situația de față, trebuie să-i instituie anumite criterii astfel încât cei care sunt capabili să ducă mai departe această luptă să poată să fie valizi să ducă această luptă. Asta ce înseamnă? Că prima dată, având în vedere că este o pandemie medicală, ar trebui ca cei care trebuie, sau ar trebui și ar trebui ca cei care sunt primii vaccinați, ar trebui primii vaccinați, să fie cei din personalul medical. După care urmează ceilalți din aparatul statului, cu care funcționează statul. Bun. Asta și făcut. Dar aici discuția noastră e legată de un lucru mult mai, cum să zic, da, profund. Dacă acea persoană din aparatul statului, care are dreptul de a fi vaccinată, face un abuz de funcție și vaccinează copilul, mama, tata, eu știu pe cine vaccinează, atunci este o... Dacă acel copil sau acea persoană apropiată nu are stări, nu este bolnav în ultimul stadiu, sau eu știu, care ar duce, da, și ar induce ca acea persoană să facă orice este posibil ca copilul să fie salvat, atunci este un abuz de putere și trebuie sancționat ca atare. Toate lucrurile astea vin de la educația noastră, educația, sau cum spunem noi, cei 7 ani de acasă. Din păcate, cei 7 ani de acasă nu mai există și nici în școli nu se face acest lucru. Nu e adevărat. Eu am altă viziune aici și am să te rog să mă asculți o secundă să-ți explic. Noi avem și școală, avem și părinți, avem oameni care sunt alături de noi și încercăm să construim un tip de civilizație. Doar că noi suntem orientați foarte tare spre competiție, spre a fi vârfuri, spre a ne rezolva noi problemele și nu împreună cu ceilalți. Asta e de fapt și această poveste. Și școala românească, Ludovic, este creată și făcută în așa fel încât unii să fie în competiție cu ceilalți. Ai remarcat chestiunea asta? Noi de acolo învățăm. Până la un punct sunt de acord cu tine, Cătălin. Vreau să spun următorul lucru. Din păcate, și o spun cu mâna pe inimă și din... Și nu cred că greșesc cu ceva. Din păcate, profesorii sunt plătiți, pentru a scoate cap furajat elev clasa 12-a terminat. Și câteva vârfuri. Deci pentru așa ceva sunt plătiți. Din păcate nu mai sunt criterii de selecție astfel încât în clasa 2-a, 4-a, 6-a se dau teste naționale. Dacă nu trece acel test, nu e 60 de puncte sau un număr de puncte, acel elev iese trecut mai departe și îl ducem în clasa 12-a. Și ne trezim că elitele sau cei care învață sunt forțați să plece din țară, pentru că nu pot să lupte cu
cu nepotismul și cu incompetența celor care sunt în anumite funcții. Da. Aici, pe lângă tot ce vorbim, avem sistemul ăsta de pilă, de nepotism, da, de tot ce ține pe lângă stat. Eu pot să spun că sunt o persoană care aș putea să fac pentru copilul meu multe. Dar cu vaccinul nu am făcut așa ceva și nu o să fac așa ceva. Vaccinul în situația asta e un simbol, Ludovic. Este un simbol, da, dacă ar fi fost într-un stadiu de, eu știu, fază terminală sau eu știu, nu știu, situații punctuale, se pot judeca punctual. La general, așa ceva nu este de conceput. Mulțumesc tare mult! O să ne auzim dacă în locul unui vaccin era un concurs. Că despre asta e vorba. Această vaccinare este un simbol. Ea arată o stare a statului și un mod de gândire. Și ne arată cum trăim noi între noi. Adică, păi, mi-am dus copilul, l-am rezolvat. Sunt foarte ok. Dar asta se întâmplă de-a lungul vieților noastre. Începând de la clasele mici, începând de la olimpiadele școlare, începând de la locurile la grădiniță, începând de la locurile la școală, de la alegerea învățătoarelor, nu? Știți că învățătoarele se aleg în continuare, cu uși deschise, cu capul în față. Mă rog, aici sunt câteva orașe care au rezolvat și fac printr-o tragere la sort și așa mai departe. Dar vaccinarea aceea simbolică începe din clasa întâia, de la grădiniță. Despre aia e vorba, când fiecare părinte se duce și face o modificare de buletin, să fie copilul la școală bună. Nu despre asta e vorba în România? Toată competiția asta, toată competiția asta duce mai sus. Cum scria cineva pe Facebook aici, domnule, cine poate oase roade, legile nu sunt și pentru amărâți. Iar altcineva ne spunea, zice, haideți, nu mai fiți ipocriți și recunoașteți că ați face orice pentru copiii voștri. Ovidiu Eftimie spune pe Facebook, statul a impus o regulă care intră în contradicție cu natura umană, cu instinctul de a-ți proteja copiii. Mai ok ar fi fost să se vaccineze și familia cu cei esențiali. Cum ne așteptăm noi să poată să-și facă meseria dacă știe că familia lui e în pericol? Observație bună, corectă, pertinentă. Diana, salutare, bine ai venit la România în direct. Bună ziua, domnul Cătălin, noastră și ascultătorilor Europa FM. Referitor la tema discuției de astăzi, cred că există două probleme. Una referitor la fapta domnului general, care este un înalt funcționar public, și a doua la posibilitatea sau la ce ar face un părinte pentru copilul lui. La prima problemă, și eu sunt funcționar public și nu sunt ipocrită, dar nu aș încălca nicio lege ca să îmi favorizez familia, copiii sau orice altă persoană. Asta este o problemă, știi cum e? E și o greu problemă mai veche și generală a funcționarilor publici ai statului român. Deci, referitor la reforma pe care domnul prim-ministru vrea să o facă în această privință, cred că reducerea salariilor cu un anume procent nu este o rezolvare. Rezolvarea, adică eu cum văd reforma, ar fi altfel. În primul rând să se asigure statul că în sistem nu pătrund decât funcționarii profesioniști, cinstiți, demni. Și că-și fac treaba. Bine. Stai o secundă aici. Să se asigure statul. Mi-e pare rău, dar ca și la privat, orice om care este angajat și la privat, de se duce la acea companie, la acea firmă, să-și facă activitatea și să fie remunerat. Așa suntem noi funcționarii. Ascultă-mă o secundă. Că e următoarea problemă cu statul care să-și facă datoria. Lista asta e mai veche, poate suferă actualizări, da? Am avut la un moment dat o listă cu odrasle, da? Fica domnului Daia era angajată la Agenția pentru Finanțarea Investițiilor Rurale. Fica lui Florin Iordache la Cancelarea Băncii Naționale. Fica domnului Țuțuianu, consilier juridic la Primăria Capitalei. Fiul lui Dumitru Buzatu și a senatoarei Gabriela Crețu, secretar de stat. Fica senatoarei PSD Neamț Emilia Arcan, vicepreședinte la Agenția Funcționarilor Publici. E mai veche lista, da? Poate fi refăcut acum noi cu ăștia la alții de la PNL, probabil. Fiul domnului Tudorel Toader s-a angajat ca asistent la Universitatea Alexandru Ioan Cuza.
fiica șefului PSD Neamț, secretar de stat. Lista e foarte lungă, deci foarte lungă. Știu, în față, da? Știu. Bun. Ce să zic? Despre asta e vorba. Tu când spui că să fac angajări competente, ori fi și oameni competenți între aceștia. Dar după ce îți dau lista asta, adică tu îmi spui că oamenii n-ar face, nu și-ar vaccina copiii, păi pe lângă asta... Nu numai că și-ar vaccina copiii, fac mult mai multe alte chestii. Adică când se văd într-o funcție din asta mai înaltă, deja se văd ca niște zei și se ghidează după principiul ce ocumit, o sunt la putere și ca atare fac ce doresc. Bun, și... Nu, deci menirea unui funcționar al statului, din păcate, nu trebuie să... Adică, nu trebuie, n-are cum să fie asta. Da. N-are cum, dar o fi uitat bunul mers al lucrurilor în momentul în care a făcut chestiunea asta. Acum, să vă spun sincer, eu în locul dânsului aș fi gândit și altfel. Bun, dacă am posibilitatea să mă vaccinez eu, mă vaccinez și, în primul rând, deja nu mai reprezint un pericol pentru familia mea fiind vaccinat. Că normal, trece timpul, vine etapa a doua, vine etapa a treia și o să se vaccineze și soția și copiii și părinții, că dacă ar fi fost o problemă într-adevăr gravă de viață și de moarte, cred că ar fi existat altă posibilitate, da, să facă încerc un moment să explic de mers la... situația asta. Vezi, știi care e diferența dintre oamenii care intră la radio și oamenii care vorbesc pe Facebook? Tu ai venit așa și ai spus de prima dată: eu nu aș face nimic ilegal pentru copilul meu, chiar dacă e benefic. Mă uit în continuare pe Facebook la noi, sunt oameni care spun foarte răspicat, pentru că acolo e o doză de anonimat destul de mare: aș face orice pentru copilul meu, aș încălca legea pentru copilul meu și aș face orice pentru el. Un părinte cu minte sănătoasă face și ilegalități pentru copilul lui. Da, dar eu cred că există, trebuie să existe, cum să zic, diferența aceasta între fapte. Adică pentru această faptă nu, n-aș încerca, într-adevăr, dacă ar fi o problemă de viață și de moarte, că, repet, nu sunt ipocrită, poate că și eu aș face totul pentru copilul meu. Adică dacă aș avea acces la un medicament care, mă rog, ar fi nu pentru copilul meu, dar ăla este singurul și știu că i-ar salva viața copilului meu, da, aș face. Aș face și spun cu... mâna pe inimă. Îți mulțumesc dar, tare la mult. Fapte din asta mai mărunt, adică gen ce v-am zis, ce fac în general acei funcționari publici care ajung în funcții înalte, nu se compară. E o problemă aici. Mulțumesc. Tu zici la fapte mai mărunte. Toate aceste fapte mărunte, pas cu pas, duc ele la săvârșirea unei fapte mai mari. Cine se apucă să facă un abuz, nu-l face deodată, toată existența lui fiind clară până în momentul respectiv. Înțelegeți despre ce e vorba? Adică nu hotărăști că încalci o lege brusc într-o zi, pus într-o situație limită, ci pentru că ai făcut mici pași în zilele dinaintea acestei încălcări de lege. Asta rupe, de fapt, țesătura. Și mi-e teamă că unii dintre oamenii aceștia care ajung în funcții nici nu mai văd țesătura asta, pentru că întreaga lor viață a fost marcată de mici pași, mici abuzuri, mici nelegalități, o pilă colo, un telefon în partea asta, la altă, o rezolvare, o descurcăreală, fie că e vorba de copilul lui sau altuia, până când totul s-a făcut o pastă. Și atunci, la un moment dat, de ce ai sărit rândul? Stai, domnule, dar toată lumea face așa. Cristian, bine ai venit la România în direct. Bună ziua, Cătălin! Ceea ce vreau eu să spun este că e greu de spus ceea ce ai face în altă situație decât cea în care ești pus. Dacă era ușor, nu făceam dezbaterea asta. V-am chemat la greu, nu v-am chemat la ușor. Corect. Motiv pentru care am fost tentat să sun astăzi la voi și să intru în direct, încercând să tragem niște concluzii din relatări, din fapte întâmplate, din atitudini petrecute. Vreau să încep să-ți spun așa, eu sunt o persoană trecută de 50 de ani și a trebuit să încep activitatea mea profesională după absolvirea facultății în anii 90, când era destul de greu să prind un post de inginer în condițiile în care fabricile se închideau pe capete. Și atunci spun asta pentru că a trebuit să mă descurc. Și la vremea respectivă a te descurca însemna să încalci legea. Asta am făcut eu, dar
fata mea de 17 ani a fost învățată altfel. Și pot să spun că într-o acțiune de voluntariat s-a oferit să facă o traducere pentru cineva. La un moment dat acel cineva a fost foarte mulțumit de prestație ei și a vrut să o răsplătească, să-i spună cât mă costă să-mi faci mai mult. Și a spus că nu poate lua bani pentru așa ceva, pentru că nu este autorizată și nu poate încasa bani la negru. Când spui că, felicitări fetei tale și modul în care ai crescut-o, când spui că tu ai încălcat legea, poți să ne spui despre ce e vorba, adică la ce te referi? Da, pot să spun că am dat spate de la polițist ca să scap de amendă de circulație. Ok, pot bun. Pot să spun că, știu eu, m-am băgat în față uneori, dar după ceva timp, după anii 2000, încercând să ne europenizăm, am conștientizat nevoia de a-mi crește copilul altfel decât am fost eu nevoie să mă descurc. Micile, aceste încălcări ale legii, micile abuzuri săvârșite de tine, le-ai spus copilului ca fiind nedrepte sau i-ai spus să nu le facă, înțeleg că asta e. I-am dat exemplele din categoria așa nu. Mm-hmm. Și ce te face să crezi că la rândul le va respecta sau că s-a schimbat paradigma asta? Păi, exemplifică treaba asta din atitudinea pe care o are în prezent. Dar nu exemplifice mele, vreau să-l scot în evidență acum, ci faptul că educația face mult pentru comunitatea în care trăim și este foarte important să ne creștem copiii sănătoși. Este sarcina atât a familiei cât și a școlii. Mm-hmm. Și da, de aici cred că intervine schimbarea. Eu cred că la școală e o problemă reală cu chestiunea asta. Adică eu cred că la școală se fac primii pași și copiii noștri îi observă foarte bine și asta s-a întâmplat de pe vremea mea și probabil din vremuri imemoriale. Când înveți că există niște ierarhii în societate care nu sunt cele corecte. Eu cred că ăsta e primul loc în care se vede acest lucru, când ai pășit la școală. Când apar cadourile, meditațiile, notele scoase din burtă, da, sunt și oameni corecți și oameni incorecți. Îți mulțumesc, Cristian, pentru mărturisire. Spor la treabă, îți doresc și să mergem mai departe cu bine. Teofila, bine ai venit la România în direct. Bună ziua! În primul rând vreau să spun că e prima oară când intru în direct ever, dar mi-a plăcut foarte mult tema discuției de azi. Legat de subiect și de întrebarea principală, dacă aș face ca părinte, sunt psiholog, lucrez cu copii într-o școală, lucrez și cu părinților în cabinet și pot spune că da, aș face orice pentru copilul meu. Cred că și dincolo de lege, nu știu, și m-am fost ferită de astfel de situații și sper să fiu, dar da, mi-aș vaccina copilul înaintea tuturor, deși eu am avut posibilitatea să mă vaccinez în linia întâi și n-am făcut-o pentru că mi s-a părut corect să las cei care au nevoie în față. Explică-mi alegerea ta, așa. Asta a fost alegerea mea, da. Nu, explică-mă alegerea pentru copil. Deci dacă ar fi vorba de copil, tu ai sărit pârleazul, cum să spun. Ar fi fost vorba de copil, copilul meu e mic și nu poate fi vaccinat, dar dacă ar fi fost mare și de vaccinat, pe el aș fi vaccinat. Nu mi-aș fi asumat riscul, cu atât mai mult dacă era vorba și de o boală, ceea ce nu știm încă, nu mi-aș fi asumat riscul. Okay. De a aștepta, înțeleg. Ceea ce pentru mine am făcut. Cum justifici în fața concetățenilor tăi această alegere? Ca părinte facem orice pentru copil, dăm șpagă, am plătit și la medici să intre în față. Când e vorba de sănătatea copilului tău, eu cred că primează orice. Nu-l învăț să triseze. A fost cineva a pomenit la un moment dat de concursuri online, aș fi avut posibilitatea să-i șoptez, poate copilul și-ar fi dorit, nu am făcut-o, îl învăț să nu trișeze, dar totuși când e vorba de sănătatea copilului, cred că e mai presus de orice, chiar și de sănătatea și siguranța proprie. Da, aici sigur că ai ales latura, când e vorba de sănătate, cred că puțină lume ar zice, domnule, nu o făceam. Asta dar dacă n-ar fi vorba de sănătate.
dacă n-ar fi vorba de sănătate și de siguranța lui, nu aș plăti, nu aș da șpagă, nu aș trece peste rândul nimănui, pentru că aș dori să-i dau totuși un exemplu că se poate și altfel. Dar când sănătatea celor din jur cântărește la fel de mult și suntem cu milioanele în aceeași situație? Dacă cântărește la fel de mult, ar prima sănătatea copilului meu. Păi... sănătatea lui și poate nu a mea. Să știi că exact în situația asta suntem astăzi, când viața a milioane de oameni este sub un semn al întrebării. Exact. De asta am și ales eu să rămân la urmă, pentru că mi s-a părut important să se vaccineze cei care chiar au nevoie. Mi se părea normal să fie luați bătrânii și oamenii cu boli care chiar au nevoie de vaccin și apoi restul, noi, da, lucrez cu copii, lucrez cu oameni, mă protejez atât cât pot pentru a nu da mai departe. Dar mi s-a părut normal să fie mult mai important pentru cei care chiar au nevoie. Îți mulțumesc tare mult. Da, am primit acum o întrebare. Dar dacă ai fi fost Gino Iorgulescu? Mai știți cazul, da? Anca, tu închei România în direct. Alo. Salutare. Bună ziua. Eu am o singură întrebare. De ce toată lumea dă doar în domnul general, cadru medical care a executat vaccinul, a fost obligat, forțat? Eu cred că amândoi, și domnul general și cadru medical, sunt în aceeași măsură vinovați. În mod evident, dar cadru medical nu era în fața copilului lui. Eu v-am propus astăzi o dezbatere despre ce ai face pentru copilul tău. Sigur că există acolo și o dezbatere legată de modul în care reacționăm la răul din fața noastră, dar e altă discuție. Din relatarea existentă, oamenii, există o relatare în Libertatea care spune așa, că oamenii de acolo au fost stupefiați, dar fiind o zonă militară, înțelegi că acolo funcționează cu ordine. Da, dar cadrul medical putea să-i dea un exemplu copilului să învețe ceva, să nu execute vaccinul, pentru că nu i se cuvenea. Și copilul poate, dacă tatăl nu învăța ceva, învăța copilul din... Foarte interesantă această perspectivă. Asta, mulțumesc tare mult, Anca, pentru că se spune că e nevoie de un sat ca să crești un copil. Și oameni buni, vă propun că atunci când avem ocazia să îi creștem și să ne dăm lecții reciproc, împreună. Interesant experimentul de astăzi. Mâine e deșteptarea României cu un subiect greu, cum să integreze statul pe romi, ai locui lângă un rom, l-ai lua în familie, Gelu Duminic o să vină alături de noi. Vă doresc spor la treabă și ne auzim mâine la 1 și un sfert. Participă la România în direct de luni până joi de la ora 13:15 la Europa FM.